Păi dar fă tu. Ia și fă. Cine te sună? Mă batează mama. Mami, l-am arătat. Băiatul, am îndrumă de pe lăsat sticlele mele. Care sticlele? Că trebuie să te atinde cu sticlele mele. Nu alea mă de la tine, nebunul meu. Alea de 500. I-am auzit sticlele care trebuie să le duci. Iată, cu unul. Asta a fost. Tu vezi că s-a asucat să-ți luați bani la tot. Nu vreau să fac. Te-ai cerut iertare tuturor care le-ai greșit? Mă iartă bine, nu mă iartă. Aia e. De pe normal a făcut? Așa, ba da, înălțimea am văzut cum am primat foarte. Uite, de asta zice bine că n-am... De mare, clar, nu am. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you loved something special till you end up all this way. Please tell me when you left me bleeding. With a broken heart, tell me why I deserve this feeling. I thought that you loved me. I thought that you need me till you end up all this way. Have you forgotten?
Uite trenulețul. Ați văzut trenulețul? Mamă, 33 de trepte. Crucea albastra, sperantei. Hai, 1, 2, 5, 7, 9. Ce trepte? Sunt până la tine la 32, 33, da. Să te urci sus? Sus pe noi? Vreți să ne urcăm?
Baila conmigo y el paso te sigo. Somos más que amigos, amigos, amigos. E a terceira susca, De la pista, susca. bebé,